Stai săturat de durerile de dinți care apar în cele mai nepotrivite momente și nu știi de la ce? Disconfortul constant, dificultatea de a mânca și de a vorbi sau chiar de a te concentra pot transforma orice zi într-un coșmar. Dar nu trebuie să suferi în tăcere. Natura ne oferă soluții eficiente pentru a calma durerea și a-ți recăpăta zâmbetul. Uleiul esențial de cuișoare este cunoscut de secole pentru proprietățile sale analgezice și antiseptice. Compusul său activ, eugenolul, are capacitatea de a amorți zona afectată și de a reduce inflamația, oferindu-ți astfel o alinare rapidă și eficientă. Pentru utilizare, diluează 1-2 picături de ulei esențial de cuișoare într-o linguriță de ulei purtător, cum ar fi cel de cocos sau măsline, și aplică amestecul direct pe zona dureroasă cu ajutorul unui tampon de bumbac pentru ușurare instantanee. În plus, amestecul de uleiuri On Guard este un aliat puternic cunoscut pentru